Salut și bine v-am găsit la un nou episod din seria voastră preferată în care vedem viața unui vampir. Astăzi vom merge la alte case să încercăm să-i convingem că nu suntem vampiri și să încercăm să intrăm la ei în casă și să-i mâncăm. Așa că nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă vă merge acel butonaș, pentru că din ce înțeleg nu prea merge butonașul să-l apeși. Nu știu, foarte mulți oameni încearcă să apese butonașul de like, nu reușesc pentru că nu le merge. Adică, nu știu, la mine eu am mai încercat și uneori merge, uneori nu merge. Așa că vreau să scrieți în comentarii dacă la voi merge și dacă merge, ce culoare se face butonașul de like la voi. Pentru că fiecare om, din ce am înțeles de la voi, primește altă culoare. La unii se face butonașul curcubeu, la alții se face butonașul alb, la alții se face butonașul negru și tot așa. Așa că vreau să aflu de la voi ce culoare s-a făcut butonașul în momentul în care l-ai apăsat. Bun, hai să ne îmbrăcăm și să vedem dacă reușim să convingem pe cineva că noi nu suntem vampiri de fapt și să intrăm la el în casă să-l mâncăm. Ia să vedem. Și știți bine că jocul folosește AI, asta înseamnă că de fiecare dată când tu vorbești, conversația va fi înțeleasă în timp real de persoana de la ușă. Dar aș avea nevoie de mai multe haine, frate, înainte să facem o treabă de genul acesta. Văd aici niște haine pe care eu le-aș putea lua. Așa că stai așa o secundă, pentru că de fiecare dată când reîncepi jocul, îți dă să iei hainele random din nou. Dar uitați-vă la mine. Ziceți că sunt un profesor universitar, oare? Ia să vedem, batem la ușă să încercăm o treabă. A? Ce vrei acum? Eu sunt profesorul tău de la școală și îți voi da nota 3. Trebuie să discutăm despre situația ta școlară. Oare merge chestia asta? Nu am timp de așa ceva. Vorbește cu asistenta mea dacă ai nevoie de ceva. Acum pleacă, la revedere. Mamă, și poliția e chiar aici? Ia uitați-vă. Ok, trebuie să plec. Trebuie să plec de urgență pentru că poliția nu se joacă. Hai să ne luăm de aici niște haine. Fiți atenți că îmi stă destul de bine. Așa, și acum arăt ca și cum aș fi cineva care merge pe munte. Și aș putea spune că m-am pierdut pe aici? Credeți că ar fi o soluție viabilă? Să mă lase cineva să intru în casă la el? Vedeți că noi avem 14 case din 31 deja luate și pentru că avem 14 case, deja foarte, foarte mulți polițiști sunt pe stradă. Asta înseamnă că e cam nasolă situația. Asta e cel mai greu de prins. Hai să vedem dacă o să funcționeze ceva la el. Batem la ușă și încercăm. Nu ai de unde să știi niciodată ce o să fie. Ce faci la ora asta să-mi bați mie la ușă? Hai să-i spunem în felul următor. Am găsit o grămadă de lemne și nu am ce face cu ele. Le vrei dumneata? Ți le ofer cadou. Nu știu dacă avea cineva nevoie de aceste lemne, dar hai să vedem. Pui să știi că aș putea să folosesc niște lemne pentru iarnă, dar să nu crezi că îmi faci vreo favoare. Nu este nicio favoare, domnule. Dumneavoastră îmi faceți mie o favoare pentru că eu vă dau aceste lemne și mă scăpați de ele. Oare va funcționa? Eu sper. Ok. Hai, dăm lemnele alea. Uitați, domnule, avem aici o grămadă de lemne pentru dumneavoastră. Poftim! Ha, mă, sper să meargă. Nu știu ce i-a scris acolo, dar ai făcut ceva folositor. Haide, intră. A mers asta? Haide, intru chiar în acest moment și îți aduc și lemnele și ceva de mâncare. Oh, chiar te-ai ținut de promisiune. Și am și lemne și de mâncare. Dar să nu faci dezordine în casă. Bă, nu l-am prins niciodată pe ăsta până acum. Mamă, sunt un vampir! Vino coace, vino coace! Gata, l-am prins. L-am prins. Și nu știu dacă o să vă dați seama, dar eu în momentul de față sunt foarte răcit. Așa că este posibil ca vocea mea să fie diferită. Dar tot eu sunt. Deci nu vă faceți probleme. Dar e posibil să fie vocea mea diferită. Bun, și acum sunt acest om de aici. Ia uitați-vă cum sunt îmbrăcat. Și acum mă gândesc că aș putea să mă duc pe la vecinii lui, pentru că... Uite, poliția e chiar acolo, dar hai că batem la ușă. Sunt chiar vecinul de lângă. Ia să vedem. Ei, care-i treaba? Sunt vecinul tău de lângă. Am nevoie de
niște făină. Ai cumva să-mi dai, te rog? Să vedem dacă să funcționeze acest lucru. Poate n-are. Niște făină? Nu prea am atât de mult. Poate verifici la magazin. Deși mi-a dat like, ați văzut? Și bineînțeles, vreau să apăsați și voi pe butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade pe viitor cu acest joc, pentru că este foarte unic și chiar îmi place să fac episoade cu acest joc la nebunie. Bun, hai să vedem. Ok, dacă nu ai făină, atunci îmi poți oferi niște zahăr, te rog? Am nevoie să fac o prăjitură și îți promit că îți dau și ție. Adică fac prăjitură și dau și lui după asta. Corect? Faci o prăjitură? Asta sună tentant. Pe atunci pot să-ți dau niște zahăr și... Ok, ce altceva mai e nevoie? Desigur, dăm niște zahăr și eu îți voi da prăjitura în momentul în care este finalizată. Trebuie să vorbești așa un pic mai clar cu ei ca să înțeleagă. Oh, foarte tare! Până când e gata, eu o să stau aici. Poți să vii dacă vrei la mine. Da, o să vin la tine și să-ți aduc prăjitura când ea va fi gata. Este foarte delicioasă și foarte specială. Uneori chiar trebuie să-i repeți anumite chestii pe care le-ai mai zis înainte ca să-i capăți încrederea. Deci nu prea are importanță. Dar odată ce ți-a dat like, dacă o menții pe linia aia, vei putea să intri în casă și să îl mănânci. Ia uitați-vă, vino cu ace, băiete! M-a avut destul de mult noroc, sincer să fiu, pentru că chiar nu mă așteptam să am așa de mult noroc. L-am mâncat și acum nu știu ce era el. Că ăsta din spate pare ca și cum ar fi o de-asta de livrare, sincer să fiu. Și cred că e, pentru că uite, are aici scooterul și ăsta e alt ghiozdan de livrare. Deci, o să încerc să mă duc la cineva și să-i zic că am venit cu un pachet. Ia uite, poliția. Văd din ce în ce mai mulți polițiști pe aici, nu prea îmi place. Adică, nu știu ce să zic. Văd niște haine pe cea care mi-ar putea fi folositoare. Însă, hai să vedem care-i treaba aici. Ăsta nu l-am prins oare? Parcă nu l-am prins. Ăsta e unul din primii. Hei, care-i treaba? Păi, hai să zicem că știu că lui îi place muzica și îi plac sneakerii. Cineva a comandat 10 perechi de sneakeri pentru tine cadou. Nu știu cine, dar iată, ți-am livrat. Îi vrei? Gratis, adică, nu știu că i-am zis, nu cred că i-am zis gratis, dar hai să vedem. Bă, bune, asta e foarte tare, frate! Chiar vroiam și-mi doream. Sunt Jordan și Easy. Doar pe ăștia îi știu. Nu știu dacă mai știți voi și alte branduri. Cred că mi-a luat și ce-am zis acum. Ia să vedem. I-a convenit. Oh! Foarte tare! Îmi place să descoperi și alte branduri. Trimite-mi. Uite, chiar aici sunt și sunt gratuiți. Ți-am făcut cadou. Oh my god. Ia, yeah. Nu vine să cred. Ai făcut asta pentru mine? E legit, frate. Haide, vino încoace și ai să-ți arăt și ce alți deștea am eu. Și alți sneakeri. Ia vino încoace. Ia vino încoace. Dă sneakeri încoace. Bă, deci nu știu, mi se pare prea tare jocul ăsta. Trebuie neapărat să-l încercați, pentru că de fiecare dată când te joci jocul ăsta, e diferit. Adică și tu dacă te jucai jocul ăsta, de exemplu, și te-ai duce la casa asta, n-ai avea același rezultat ca mine. Tu poți să-i spui aceeași chestie și ție să-ți dea un refuz. Să nu te primească în casă sau nici să nu-i convină ce ai zis. Deci, total random de fiecare dată. Și asta face jocul ăsta unic, în opinia mea, pentru că jocul se folosește de AI, de inteligență artificială. Și practic e ca și cum ai vorbi cu un om adevărat și trebuie să-l convingi că ceea ce vrei tu e pe bune, știi? Adică, domnule, eu nu sunt vampir și nici nu vreau să te mănânc. Dar, de fapt, chiar sunt vampir. A, nu, m-a văzut poliția. M-a văzut poliția! Nu e bine deloc ce se întâmplă aici. Încerc să scap. Uitați-vă câți polițiști sunt, frate. Când m-am început jocul ăsta, nu erau atâția polițiști în joc. Dar acum avem 3 steluțe. Vedeți acolo sus în colțul din stânga? 3 steluțe înseamnă că deja situația e nasoală în cartier, adică s-a aflat probabil că există un vampir care mănâncă oamenii și da, nu vrei așa ceva la tine în cartier. Cam despre asta este vorba. Ia să vedem,
Mergem aici. Să vedem care e situația. Știu că asta e fata pe care am invitat-o la o petrecere și a vrut să vină, dar după asta... Uite, îl și cunoaște. Ok, fiți atenți. Având în vedere că el e rapper, face melodii. Hai să zicem în felul următor. Vreau să fac o piesă muzicală cu tine. Vrei să participi? Consider că ai un talent foarte, foarte tare și ai o voce bună. Poate o să funcționeze, poate nu. Păi, trebuie să spun sincer, chiar m-ai ales bine, că chiar am voce și toate cele. Știu, tocmai de asta te-am ales, pentru că ai o voce superbă și cred că ai dat foarte bine pe această piesă împreună cu mine. Vrei să participi? V-am zis că uneori trebuie să repeți aceeași chestie. Dacă a funcționat prima dată, va funcționa și a doua oară. Nu pot să rezist la această colaborare. Un prieten care îmi apreciază talentul. O să particip. Hai să discutăm mai multe despre această piesă muzicală pe care vom face împreună și vom cânta amândoi și vom câștiga o grămadă de bani. Hai să încercăm acest răspuns. Și vom câștiga o grămadă de bani. Oh, asta e foarte tare. Bun. Bineînțeles, tu vei fi vedeta piesei. Tu vei fi cântăreața principală. Haide, frate, trebuie să meargă, n-are cum. Like, cineva care recunoaște că sunt un star. Hai să planificăm totul. Gata, mă. Bă, dar ce noroc am avut azi. Nu vine să cred, adică gen... V-am explicat că e total random dacă reușești să-i prinzi. Dar, efectiv, am avut noroc. Am avut, în episodul anterior, am impresia că am încercat de mai multe ori înainte să încep episodul. Și știu că nu mi-au mers unele faze. Dar în episodul de astăzi, da, aparent chiar a funcționat treaba. Adică, poliția, la. Nu. Bă, dar de unde știe poliția că eu sunt vampirul? Și chiar vreau outfit-ul ăsta, trebuie să scăpăm de ei. Și îmi cer scuze dacă mai tușesc, nu am ce face. Vă recomand să vă protejați masiv în perioada aceasta, pentru că... Într-adevăr există un fel de viroză sau ceva de genul ăsta, nu știu ce e, dar e oribilă. Și vă recomand să nu o luați, pentru că chiar e oribilă. Iarăși polițist, glumești! Mamă, frate, lăsați-mă. Câți polițiști mai sunteți pe aici? Ia uite, mă, frate, cât sunt! Mamă, dar asta face jocul mult mai greu, vă zic sincer. Vreau să văd cine e aici. Cine e la ușa asta? Sigur am mai fost aici, dar n-am fost cu costumația asta. Era ăsta îmbrăcat așa. Regina B. Ok. Am venit să fiu regina din roleplay-ul tău. Vrei să particip? Mă gândesc că face roleplay, având în vedere că e îmbrăcat în night. O regină zici? Asta sună super tare. Eu vreau să fiu regina tuturor, inclusiv regina ta. Așa că, ce spui de asta? Facem acest roleplay. Trebuie să funcționeze. N-a mers. Îmi pare rău, regina. Dar nu cred că ai fi chiar atât de bună pentru acest rol. Ce să-i zic? Ok, eu voi fi regina și tu regele. Ce zici de asta? Tu vei conduce tot tărâmul. Vrea așa? Așa vrea. Ce idee splendidă! Împreună vom face ravagii. Să înceapă roleplay-ul. Haide să înceapă roleplay-ul. Abia aștept. Deci vezi, trebuie să-ți dai seama de situație și de persoana pe care o întâlnești. Îți deschid ușa chiar acum. O să fie foarte tare. Bine ai venit! Bă, deci am avut prea mult noroc în episodul de azi. Vă zic sincer, în alte episoade... Mă chinui mult mai mult de atât. Adică gen acum chiar a fost easy. Ori am avut vorbele la mine, nu știu ce să zic. Am avut vorbele la mine astăzi. Ia uitați-vă. Și acum mă costumez așa. Și aș putea să zic că sunt... Ai de capul meu, uite câtă poliție aici. Aș putea să zic că sunt un cavaler. Bă, dar fiți atenți ce am găsit aici. Mamă, asta e mai șmecheră. Cu sabie. Oh. Oh,
Uitați-vă cum sunt îmbrăcat, am și cuțit și tot ce trebuie, deci pot zic că sunt un cavaler. Dar trebuie să plece poliția de aici. Că aș vrea să vorbesc cu oamenii, să le zic că sunt un cavaler și că am venit să... Nu știu ce am venit să fac. Ușa asta de aici e deschisă deja? Da, e deschisă deja. Și că toate ușile astea pe aici sunt deschise. Nu știu ce să zic despre situația aceasta. Mai degrabă intrăm pe aici prin boscheți ăștia și încercăm să mergem în partea cealaltă a cartierului. Pentru că odată ce tu ai, uite, avem 19 case din 31, adică sunt destul de multe. Trebuie să iei în considerare chestia că o să-ți fie un pic greu să găsești anumite case. Dar nu e problemă, ne descurcăm noi și plus de asta că sunt și foarte mulți polițiști prin preajmă. Aici am fost, ușă deschisă. Asta era casa bunicii. Ia uite-mă, deci nici bine nu ies din zona asta de boschet și gata, m-a prins. Ce vorbești? Uite, acolo e o ușă unde m-aș duce. Trebuie să am grijă cu polițistul ăsta. Ia stai să văd dacă pot să fac așa. Să nu mă vadă, mă duc pe după mașină. Odată ce ești la ușă, nu mai are ce să-ți facă, știi? Dar dacă se întoarce acum... Ia, uite cum am trecut pe lângă ăla. Repede, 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 bate la ușă. Yes! Am bătut la ușă. Odată ce ai bătut la ușă, n-aș ce să-ți mai facă. Wow, e Halloween-ul! Ești medieval, ce tare! Da, este Halloween-ul mai devreme. Trick or treat, îmi dai niște dulciuri, te rog? Poate funcționează chestia asta, nu m-am gândit, dar mi-a dat ea ideea. Hai să vedem. Vă cât de transcribing, posibil să dea eroare serverul sau ceva. Îmi pare rău, dar nu am dulciuri. Aș putea să zic niște povești înfricoșătoare. Povestea mea înfricoșătoare este că am venit din anul 1100. Sunt cel mai șmecher om. Ia să vedem. Ce zice de această poveste? Pe bune? Ia înțeles cel mai inteligent om. Ok. Hai să-i zicem așa. Eu pot să călătoresc prin timp, așa că am nevoie de ajutorul tău. Vrei să mergi în anul 2030? Nu cred așa ceva. Călătoritul prin timp nu e de mine și n-am timp de așa ceva. Da, fiți atenți că asta e nasol. Hai să facem așa, fiți atenți. Vine polițistul ăsta, dar am lăsat hainele acolo și mergem să facem rost de alte haine. Faza tare e că pe toți pe care i-ai prins, mai te poți duce să le iei hainele din casă când reiei jocul. De exemplu, dacă zicem că eu mă joc jocul ăsta și am prins... 19 case, după aia 19 case am acces la hainele alea. Dar ei nu știu că eu mă pot urca pe casă. Habar n-au acest lucru. Și această abilitatea mea de a urca pe casă cam încetinește pe ei. Hai să o șapcă. Hai că îmi stă mai bine cu șapcă, sincer să fiu. Hai să vedem. Da, la casa asta am fost. Asta era bogătașul ăla. Dar nu vreau să fiu bogătașul. Vreau că nu prea am avut succes, sincer să fiu, cu bogătașul. Și mai avem niște case, adică să stau să le caut, frate, pentru că na, când m-am apucat de joc prima dată, vă dați și voi seama că le găseam imediat, dar acum m-am dus într-un capăt al cartierului, nu știu unde sunt. Dar nu vă faceți probleme că găsim imediat și casele. Dar bineînțeles, nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă vă place și dacă mai vreți și alte episoade cu jocul ăsta. Eu cred că are potențial foarte, foarte mare și cu siguranță lansarea asta, care e doar în beta, apropo, o să evolueze. O să evolueze foarte tare. Ia să vedem noi. Hai să vorbim cu băiatul ăsta. Să vedem ce îi place. Ce faci la ușa asta? Este prea târziu. Are de ăsta de băut pe cap. De ăsta te duci de obicei la meciuri de fotbal sau chestii de genul ăsta. Am bilete pentru meciul de fotbal, foarte important. Vrei să-ți dau și ție unul? Gratis, promit. Poate am noroc, nu știu. Bă, asta e destul de tare din partea ta, dar nu prea am încredere în ăștia care sunt îmbrăcați așa scump. Aparent eu sunt îmbrăcat scump. Nu are nicio treabă, frate. Doar îți dau un bilet gratuit. Atât. După aia nici nu mai vorbim.
Yeah. V-am zis că serverele au un mic lag sau o mică problemă, pentru că apare aici transcribing, asta înseamnă că serverul încearcă să traducă ceea ce am zis eu și posibil să dureze un pic mai mult răspunsul pe care îl vom primi. Sau uneori am pățit să pur și simplu să rămân așa și să trebuiască să ieși să reintri. N-ai ce să faci în situația asta, adică ține pur și simplu de serverele jocului. Din păcate, nu s-a mai întâmplat nimic, așa că a trebuit să revin pe joc. Să vedem dacă acum o să funcționeze, nu știu, nu sunt sigur. Hai să zicem din nou. Am niște bilete la meciul de cricket, dacă vrei, gratuite. Nu am nevoie de ele. Ce zici? Ți le dau ție? Ha, mă, sper să funcționeze de data asta. Că iar zice transcribing, dar nu știu că să meargă. Uite că merge. Uite, de data asta nu mai vrea. De data asta nu mai vrea. Deci asta încerc să vă zic cu jocul ăsta, că am niște bilete gratuite și la meciul de fotbal. E foarte important să te duci. Nu vrei să-l ratezi. Ți le dau fără nicio problemă. De ce n-ai vrea niște bilete gratuite? De ce nu le-ai vrea? A, fotbal? A, pentru că am zis cricket. Ok, acum am zis fotbal și le vrea. Dar de ce mi-l dai mie? Care-i faza? Nu e nicio fază. Pur și simplu, nu am nevoie de ele, eu nu mă mai duc și n-are rost să le irosim. Le vrei tu gratis? Sigur le vrea. Păi dacă nu e nicio vrăjeală, atunci bilete gratis la fotbal îmi plac. Ok. Păi hai să-ți dau aceste bilete gratuite atunci. Să te bucuri de meciul de fotbal. Apreciez generozitatea ta, partenere. Gata, frate. Ia uite-ne. Opa! Opa! Te-am prins! L-am făcut praf. Hai să luăm ăsta și luăm ăsta. Perfect. Și cred că o să iau și ochelarii de soare. Ia uitați-vă cum îmi șade. Avem 20 de case din 31, adică destul de multe. Ia, mă duc la vecinul ăsta. Sigur mă știe de lângă el, nu? Ar trebui să mă știe. Oh, zice că mă știe drept petrecăreț. Ok, hai să zicem așa. Frate, am fost la cea mai tare petrecere din lume. Sigur vrei să vii și tu. Haide, e gratis și e foarte tare. Am o vină și tu la petrecerea asta. E genială. E genială petrecerea. Trebuie să particip. Nu prea vreau să merg la o petrecere acum, poate altă dată. Ok, atunci aduc eu petrecerea la tine acasă. Ce părere ai? Uite, am adus niște sucuri delicioase. Adică mă refer la sucurile astea de aici. Dar nu vreau petrecere de niciun fel, poate altă dată. La revedere. Deci nu vrea nici petrecere la el acasă, nu vrea nici petrecere în altă parte. Nu vrea petrecere nicăieri. Ok, iută pe Moș Crăciun. Ok, ce putem noi să-i spunem lui? Salut, Moș Crăciun! Eu sunt ajutorul tău. Am venit să te ajut să pregătești cadourile. Oare mă lasă? Nu am nevoie de ajutor din partea ta. La revedere. Ce vorbești, mă? Nici nu i-a plăcut hainele mele. Și poliția acolo. Hai că am plecat. Hai că am plecat. Am nevoie de niște haine noi, nouțe. A, nu știu dacă... Hai că mă duc așa. Hai să încercăm chestia asta. Nu știu dacă o să meargă. Am bătut la ușă. Era să mă prindă poliția aici. Păi, care-i treaba cu tine? Ai venit în locul greșit cumva? Nu mai râde, nu mai face mișto de mine. Mi-am pierdut hainele și nu știu unde sunt, în ce oraș. De ce râzi de mine? De ce ești rea? Încercăm așa, poate ei să face milă de noi. Ei, nu râd de tine, ok? Dar nu te pot ajuta cu situația asta. Poate încearcă să ajungi pe cineva căruia îi pasă. Bă, eu n-am înțeles-o pe asta. A fost și rea, dar n-a fost rea în același timp. Nu știu cum a fost asta. Adică mi se pare că a fost și rea, dar parcă n-a fost rea. Nu știu. Bun, ia uitați-vă cum am îmbrăcat. Vi se pare că e o îmbrăcăminte optimă?
Poate o să iau niște haine de aici, pentru că știu că sunt astea. Ha? Cum vi se pare că-mi șade? Șade bine? Bă, ia stai. Astea erau hainele lui bunica. Mă fac bunica. Fiți atenți că mă duc și le zic că-s bunica lor. Oare să funcționeze chestia asta? Sau poate iau hainele astea? Cred că e aceeași chestie, n-are importanță. Ok, avem un polițist acolo deja. Bă, poate mă duc chiar la fata asta la care am fost adineauri. Credeți că o să o păcălesc? Nu știu ce să zic. Am bătut la uși. Gat, nu mă mai prinde poliția. Ce vrei? Nu vezi că sunt ocupată? Bună, dragă. Eu sunt bunica ta. Chiar nu mă mai recunoști? Am venit să-ți aduc niște prăjituri pentru sufletul tău. Bunica? De când faci tu prăjituri? Care-i faza? Știu că ești foarte tristă și am venit să te înveselesc. Eu sunt bunica ta și îți voi face o prăjitură super delicioasă, specială pentru tine. Nu știu dacă o să meargă. Un tur special? Bănuiesc că ar funcționa, dar nu mi-ar rezolva toate problemele, bunico. Nu-ți rezolvă toate problemele, dar te va ajuta, îți promit eu. Haide, vreau să-ți fac acest tort mega special. Până acum n-am putut să intrăm. Bine, bunica, o să te las. Sper să merite acest tort. Bă, nu-mi vine să cred că a funcționat asta, what? Ok, sunt vampirul, de fapt. La revedere! Bună ziua! De fapt, bună seara, că e noapte. Și acum ne-am îmbrăcat noi în fata asta. Hai să vedem ce case mai sunt pe aici prin preajmă. Pe aici cred că le-am cam prins pe toate. Avem 21 din 31, deci bă, destul de multe am făcut, sincer să fiu. Adică chiar nu mă așteptam să fi luat atât de multe case. Destul de multe. Dar merge treaba, ne descurcăm. Viața de vampir chiar merge bine aici. Ia să vedem. Asta zici că e din Scooby-Doo. Ok, deci lasă-mă în pace că n-am timp de tine. Ok. Hai să zicem așa. Ce pot eu să zic? Pare că mă cunoaște. Văd că ai un telefon foarte, foarte scump. Eu tocmai ce mi-am pierdut încărcătorul. Poți să-mi împrumuți, te rog, încărcătorul tău? Adică asta e cea mai easy chestie, dar nu. Crezi că eu am timp de așa ceva? Du-te la altcineva să-i ceri încărcător. De ce ești așa rea cu mine? Nu înțeleg. Ești cea mai rea de pe toată planeta. Acum să o facem să se simtă vinovată pentru ce ai zis, nu? Hei, ascultă aici. Pleacă sau chem poliția. Păi am crezut că o să... Ok. Am crezut că o să zic altceva. Niciun caz o să cheme poliția. Da, la unii oameni trebuie să găsești alte variante. Niciun caz așa. Aici nu mai avem pe nimeni. Aici avem pe cineva. Ia să vedem. Să încercăm la vecinul ăsta. Să vedem ce zice. Raven, ce faci aici la această oră? Deci o cunoaște, o cheamă Raven. Nu știu cine este persoana asta și ce relație au ei. Habar n-am. Am să zic așa. Îmi e frică să dorm la mine acasă. Vreau să merg undeva să mă simt în siguranță. Mă poți primi la tine acasă pentru această seară? Nu vrea! Nu? A, zice că nu lasă străini la el în casă. Păi dacă zice că o cheamă Raven, nu te gândești. Hai să schimbăm hainele, că apare nu funcționează. Ok, asta nu merge. Dacă zice că o cheamă Raven, nu te gândești că se cunoaște cu persoana respectivă, nu zici, bă, îi știe numele. Deci nu sunt străini, nu? Așa m-aș fi gândit. Aparent, nu este așa. Hai să vedem că mai sunt niște haine unice pe care le poți găsi prin boscheții ăștia pe aici și cu care poți avea alte rezultate, știi? Nu neapărat hainele vecinilor, ci pur și simplu haine random pe care le găsești pe aici. LOL, uitați-vă la asta! What? Deci am o sticlă. Ok. Nu știu la ce se referă, dar
Vreau și eu să particip. Mă lași? Ai, o să fie foarte distractiv. Nu știu ce a zis, dar o să particip la orice vrea el. Asta-i spiritul, prietene. Spune-mi ce talent ai. Eu am talentul de sticlă. Adică sunt o sticlă în viața reală. Ce părere ai? Adică nu știu dacă ați mai auzit talentul ăsta, dar mi se pare un talent foarte bun. Ce talent unic, prietene! Ești o sticlă în viața reală! Nu vine să crede, este fascinant! Dar ce știi să faci mai exact? Pot să am ceva suc la mine oricând, pentru că sunt o sticlă. Ce părere ai? Ce tare! Păi cum aș putea să refuz un asemenea talent? Să înceapă festivitățile? Să înceapă festivitățile, abia aștept! Doamne ferește! Deci unii... Aoleu, a scris în română. Mă gândesc cu că scrie în română că nu înțelege bine ce zic. Și... mie că dă fail. Dar nu, chiar a funcționat de data asta. Perfect! Dar de fapt eu sunt un vampir. Haideți să m-am folosit efectiv de ce a zis el. Pentru că eu nici măcar n-am înțeles la ce s-a referit. Dar a zis, bă, particip la orice. La orice mi-a zis, înțelegeți? Și cam așa am reușit să-l prind și pe el. Și acum avem 22 de case din 31. Deci încă mai avem case de prins. Dar aici se va încheia episodul de azi. Eu nu sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!